Ceva mai pe scurt. Ce s-a întâmplat de fapt și cum s-a întâmplat? În timpul când s-a început incendiul, eu eram în camera de mijloc. Eram pe dormitor cu al cincilea copil. În timpul când s-a declanșat incendiul, eu m-am trezit din pricina fumului. Am ieșit repede din partea opusă, ca ușa din fața mea era închisă hermetic. Am ieșit pe partea opusă, aici am dat de copilul meu a patrulea, Gheorghiță. El ședea și plângea. L-am luat în mâna dreaptă, s-am dus în mâna stângă și am ieșit. Soția era în partea de la geal de casă, în grădină. Lucra la pusura sadului. Și tot n-a auzit. Tensiunea la apă era mică și nici de cum nu puteam nici cu fortunul de alături sau de la robinetul nostru să stângem. Așa. Și în cam cât, am vrut să mă scuzați, în cât timp a fost cuprins de foc tot, să spunem, toate camerele, toate încăperile? Camera din față, care este casa mare, ea a luat foc într-atât de repede, încât la undeva la 15 minute, eu când m-am trezit, era deja tot în flăcări, era imposibil de stâns. S-a prins podul, prin pod, direcția vântului a transferat tot focul în partea opusă și... S-au împrins toate camerele la rând? Toate 3 camere la rând. Am cât? În o oră? Un cât timp așa aproximativ, să spunem? Undeva în 15 minute au apărut și pompierii, 2 echipaje, dar nu s-au isprăvit din primele furtunuri de apă. Fiecare a făcut mai mult de 4 plinuri de apă de la uzina de vinuri. Deci aceasta este familia domnului Mihail, care i-a ars casa, satul Sadova, raionul Călăraș, și care are nevoie de ajutorul dumneavoastră și vrem să aflăm de la ei de ce au nevoie cel mai mult, în primul rând, și cu încetul să apropie de ceea ce, poate cel puțin ceea ce au avut până acum. Deci vrem să vă prezentați. Tu cum te numești? Tudor. Câți ani ai? Împlinesc 14. Tu ești băiatul cel mai mare, da? Da. Și tatăl? Tatăl Terpiuc Mihail Nicolae. Așa, soția? Terpiuc Aliona. Mai departe, cum te cheamă? Câți ani are? 7. 7 ani. Mai departe. Mă numesc Nicolae, am 11 ani. Așa, și Ghiță, 4 ani. 4 ani, Sânduță 3 lunișoare. 3 lunișoare. Așa. Deci am făcut cunoștință cu familia. La moment suntem la casa oferită de primăria satului Sadova. Pe timp de căldură în spate de stat la această gază, dar pe timp de rece trebuie de reparat soba, acoperișul, ferestrele și ușile. Așa, deci aceasta nu este casa care, să spunem, v-a oferit-o pentru totdeauna, dar temporar. Atâta timp. Pentru un timp scurt. Da, pentru atâta timp cât nu veți avea unde sta. Cât a să meargă reparația casei de avare. Așa. Care a fost avariată. Așa, și aș vrea să vă întreb, și cel mai mult aveți nevoie, să spunem, cel mai urgent, care vedeți voi situația și care este nevoile voastre personale? Soția, ca să n-aibă probleme, cât o să fiu ocupat cu reparația casei avariate, are nevoie de un aragaz, de un balon cu gaz propan, Așa, o mașină de spălat și un frigider. așa. Asta pe lângă, să spunem, ceea ce este nevoie de elementare și așa mai departe. Da, da. În afară de ceea ce am avut acasă, pur și simplu să aibă soția cu să ocupa, eu de restul trebuie să mă înțeleg cu primăria și să mă apuc de demolat casa și să mă apuc de reparat. Ca până în iarnă să fie totul gata. Și deci acolo, cum să înțelegem, este nevoie de demolare totală, și după cum am văzut și în cadrele care au fost făcute acolo. Este demolat temelia până la inițial și pornită de la temelia căsei de piatră. Și din cele ce a fost acolo deja, în principiu, nimic nu se mai poate de folosit, corect? Pompierii mi-au spus că dacă păreții sunt făcuți din cotelezi de pământ cu paie, ei nu sunt rezistenți sau deformat, trebuie demolați. Așa, deci să spunem că în principiu trebuie de luat totul din nou. Da, trebuie de la zero, de început totul. Așa că, oameni buni, cei care vor vedea acest video, vă dorim să vă Vă dorim să vă
consiste Vă rugăm să aveți o inimă mare, să vă puneți singuri fiecare în locul acestei familii și să vă dea Dumnezeu o bunătate inimă ca să puteți să ajutați care și cu ce puteți. Căci azi totul este bine, dar nu știe mâine fiecare dintre noi ce poate să ajungă. mulțumim frumos. Mulțumim frumos. Plăcere.